Mănăstirea Ghighiu, 200 de ani de rugăciune neîncetată. Cu o istorie bogată și comori de mare preț, Mănăstirea Ghighiu este una dintre cele mai cunoscute mănăstiri din județul Prahova și un loc în care pelerinii din toată țara vin să se roage și să primească de la icoana făcătoare de minuni a Maicii Domnului Siriaca și de la izvorul tămăduitor, tămăduiri sufletești și trupești. O altă icoană făcătoare de minuni este și icoana Adormirii Maicii Domnului, fapt care a contribuit la stabilirea celui de-al doilea hram al mănăstirii în 2009 de către Preafericitul Părinte Patriarh Daniel. În 2009, Preafericitul Părinte Patriarh Daniel a acordat al doilea hram Bisericii Mari de Adormirea Maicii Domnului. Noi aveam o icoană a Adormirii Maicii Domnului la muzeu, împreună cu alte icoane donate de Ecaterina Bărcănescu de la 1809, pictate de Nicolae Zugravul. Și, în chip minunat, din rânduiala lui Dumnezeu, Preafericitul a acordat acest hram al doilea de Adormirea Maicii Domnului, pentru că am găsit în arhiva mănăstirii că această icoană a Adormirii era o icoană făcătoare de minuni pe vremea călugărilor. Probabil că săvârșise mai multe minuni. De-a lungul timpului s-a pierdut, schimbându-se mănăstirea din călugări în mănăstire de maici, s-a pierdut lucrul acesta, dar fiind consemnat în arhiva mănăstirii, deși atrăgea icoana, se vedea că are ceva deosebit și am hotărât că ar fi mai bine să o restaurăm și să o așezăm în Biserica Mare, pentru că este și al doilea hram. Și de fiecare dată când este praznicul de Adormirea Maicii Domnului, pe 14, când se face procesiunea și se înconjoară biserica de prohodul Maicii Domnului, prima care merge înainte este icoana cu Adormirea Maicii Domnului. În biserică mai sunt și alte icoane de valoare, una dintre ele fiind icoana Sfintei Ana, adusă aici de Maica Stareță Pelagia, cea care a păstorit mănăstirea timp de 53 de ani. Este o icoană a Sfintei Ana cu Maica Domnului Pruncă. Se pare că ar fi de la mănăstirea Ciorogârla, pentru că Maica Stareță Pelagia Tudor în 1956, prima stareță când a fost transformată mănăstirea în mănăstire de maici, a fost adusă de la mănăstirea Țigănești, Maica Tamara Olăinuc, iar în 1956 a fost adusă Maica Stareță Pelagia Tudor de la mănăstirea Ciorogârla. Se spune că această sfântă icoană era undeva la mănăstirea Ciorogârla și Maica Stareță Pelagia o iubea foarte mult. Și atunci Preafericitul Patriarh Justinian, știind această dorință a Maicii Starețe că tot timpul se închina la această sfântă icoană, i-a adus-o în dar și a fost așezată în Biserica Mare. După ce Biserica Mare a fost restaurată, un iubitor de Dumnezeu ne-a donat 7 icoane aduse din muntele Athos, sunt din argint și poleite cu aur, și le-am așezat. S-au respectat iconostasele întocmai cum erau cele de la 1858. Acestea sunt iconostase noi în care ele au fost așezate, dar se păstrează aceeași linie ca și catapeteasma și iconostasele care au fost în această sfântă mănăstire. Împărăteasa cerului, preacurată născătoare de Dumnezeu, prin sfânta icoana ta numită Siriaca, te-ai așezat lângă izvorul tău de la mănăstirea Ghighiu și pe toate le chivernisești spre buna sporire a obștii rugătoare, precum și spre mângâierea și bucuria credincioșilor care cântă Domnului neîncetat, Aliluia! Un copil din Ploiești, care avea 6 ani, a căzut din hamac și a spart capul și medicii nu-i mai dădeau nicio șansă de supraviețuire. Tatălui spune că s-a urcat în mașină, nu a știut unde ajunge, dar a venit la mănăstirea Ghighiu, s-a rugat în genunchi împreună cu maicile în fața icoanei și la un moment dat spune că a simțit ca un clopot ca de sticlă, o căldură ca de forjă și cineva îi spunea: mergi că fiul tău o să fie bine. Când s-a reîntors la spital, copilul era bine, era ca și cum nu s-a întâmplat nimic
Nici măcar pe radiografie n-a mai ieșit acea urmă de fisură care ieșise pe craniu. În acel moment și-a dat seama că se întâmplă o mare minune și a reamintit că aceasta este mănăstirea unde fusese cu ceva ani în urmă să filmeze o nuntă. Pe vremea aceea se făcea un nunț la mănăstirea Ghighiu și el și-a dat seama că a ieșit toată nunta, toate pozele, dar poza cu icoana nu ieșise sau foarte întunecată. Și Maica Lavrentie i-a spus această poveste, această taină de fapt a icoanei, că nu se lasă niciodată fotografiată sau poate că trebuie să faci foarte multe metanii ca să reușești lucrul acesta. După această minune importantă cu acest copilaj, s-a remarcat faptul că Maica Domnului nu se lasă fotografiată și s-a constatat în timp lucrul acesta. Abia acum, poate de 15 ani, Maica Domnului este din ce în ce mai bine în fotografie. De pictură nu s-a putut pune problema, de fiecare dată când a încercat cineva să picteze această Sfântă Icoană, nu a reușit. Abia după ani și ani de zile s-a reușit să se facă o copie a Sfintei Icoane. Maica Domnului Siriaca, icoana făcătoare de minuni care a vrut să vină în România. Este o minune modul în care icoana făcătoare de minuni a fost adusă în România. În mai multe rânduri, Maica Domnului s-a arătat mitropolitului Antiohiei Vasile Samaha, spunându-i să ia icoana și să o ducă la mănăstirea Ghighiu din România. Pe lângă importanța sa duhovnicească, icoana are și o deosebită valoare artistică. Cu trăsături mai puțin obișnuite, ea este o copie după icoana Kazanskaya. Este cunoscut faptul că este o icoană care dăruiește prunci. S-au născut foarte mulți copii de la această sfântă icoană, dar multe persoane s-au vindecat și au găsit serviciu în chip minunat, venit să se roage la icoana făcătoare de minuni a Maicii Domnului. În 2017-2020 s-au făcut restaurări la Biserica Mare și icoana a fost așezată într-un paraclis la poartă, până s-au terminat lucrările. Mai am ascultarea și la pomelnice și a venit o doamnă și a spus: măicuță, sunt disperată, mama mea este în comă și îmi doresc din tot sufletul să trăiască. Și am spus: rugați-vă la Maica Domnului, sunt sigură că o să o ajute, pentru că foarte multe minuni s-au săvârșit când cineva a venit să se roage și să-i ceară ajutorul. Au trecut poate doar câteva luni și am revăzut-o din nou pe această femeie și am întrebat-o ce face mama și mi-a spus: uitați, este la lumânărar, aprinde lumânări. Și m-am mirat și eu și m-am bucurat din tot sufletul ca o persoană care fusese în comă și poate că nu mai avea nicio șansă de scăpare, tot rugându-se cineva din familie pentru salvarea sa, a venit să mulțumească Maicii Domnului personal. Anul trecut, mare mi-a fost mirarea când, fiind tot la ascultarea de la pomelnice, a venit o doamnă și mi-a spus că: măicuță, am venit să mulțumesc la Maica Domnului, din 1977 vin în fiecare an să mulțumesc. Era icoana încă în bisericuță și mi-a salvat copilul. Copilul avea o boală foarte grea, nimeni nu putea să-l vindece și, auzind de icoana Maicii Domnului care se află în bisericuța de la Ghighiu, am venit să mă rog. Maica Lavrentia a deschis primul geam, l-a atins de Sfânta Icoană și copilul s-a vindecat. Știind lucrul acesta, peste puțin timp, o cumnată de-a mea s-a îmbolnăvit foarte grav și am venit cu ea la Sfânta Icoană, doar i-a luat eșarfa de pe cap, a atins-o de Sfânta Icoană și s-a vindecat. Aceasta este o mărturie care am aflat-o după atâția ani, de aceea spun că sunt foarte multe minuni pe care încă nici nu le știm. Am mai venit un domn să depună un pomelnic pentru mulțumire și spunea că a avut un accident în fața mănăstirii, din care era convins că numai Maica Domnului a putut să-l salveze. În anul 2018, când s-au împlinit 60 de ani de când icoana făcătoare de minuni a venit la mănăstirea Ghighiu, s-a hotărât de către Sinodul Bisericii Ortodoxe Române ca zi de prăznuire a icoanei în calendar, odată cu hramul Bisericii Mari de Izvorul Tămăduirii. S-a făcut slujba icoanei, s-a făcut acatistul icoanei și o carte cu o parte din minunile pe care noi le cunoaștem și istoricul icoanei, dar totodată s-a hotărât să se facă o copie a icoanei Maicii Domnului, pentru că adesea era cerută în procesiune la diferite mănăstiri și parohii din
țară și nu puteam să o dăm din două motive, pentru că este o icoană veche și foarte valoroasă, dar pentru că vin foarte mulți creștini și pelerini și nu se cade ca icoana Maicii Domnului să nu fie la mănăstire. De aceea, icoana de pelerinaj îi se spune, sau de procesiune, de fiecare dată când este cerută într-o parohie să meargă, se iau toate binecuvântările de la prefericitul Părinte Patriarh Daniel și a săvârșit și aceasta foarte multe minuni, pentru că de fiecare dată unde am plecat, acolo credincioșii au întâmpinat-o cu mare dragoste și mulți dintre ei spuneau: ne doream foarte mult să ajungem la Mănăstirea Ghighiu și nu aveam cum să venim, ori că erau paralizați sau erau foarte bolnavi sau nu au avut cu ce să ajungă până aici. De aceea Maica Domnului lucrează în continuare, de aceea, cum a și spus, drum în România la Ghighiu sau am venit să ajut lumea. Din ce în ce Maica Domnului este în întâmpinarea credincioșilor și a celor bolnavi, să le dea tămăduire, să le dea vindecare, să le dea binecuvântare. Și noi considerăm că Maica Domnului și-a ales locul acesta datorită multor sihaștri care s-au nevoit pe locul acesta. Descoperirea harului tămăduitor al izvorului de la Ghighiu a avut-o și domnitorul Mircea cel Bătrân în 1408, atunci când poruncește construirea în acest loc a unei biserici de lemn. Domnitorul oferea călugărilor de la Apa Prahovei o biserică, o moară și un metoc, socotind aceste daruri ca jertfă pentru sănătatea lui și a fiului său Mihail. Apa este tămăduitoare, multe persoane s-au tămăduit care au luat cu evlavie această apă sau s-au stropit. De curând a fost un grup de la Cluj când o persoană era foarte grav bolnavă, avea o eczemă pe picioare și tocmai ce prezentam pe ei s-a stropit cu apa de la izvor și în câteva minute a spus: uitați, după ce m-am stropit și m-am rugat, mi-a dispărut tot ce aveam pe picioare. Mai există un testament că la 1601 mănăstirea aparținea logofătului Coresi. El lasă un testament către fiul său Bunea în care îi spune: de toate moșiile poți să te atingi, dar de moșia mănăstirii Ghighiu să nu te atingi. Mai există un testament că la 1745 aici erau călugări care preparau medicamente din plante, aveau distilerie, erau vestiți pentru lucrul acesta. În mod special preparau vestită apă de melisă cu care chiar domnitorul țării Constantin Racoviță se trata. Nu se știe ce s-a întâmplat până la 1817, când au venit călugării de la Cernica, pentru că a dispărut orice urmă de a mai fi fost mănăstire aici. Rămăsese decât acea livadă cu meri, iar Măriuța Râfoveanca, când a auzit vestea că niște călugări au venit să ridice schid pe moșia ei, ea chiar nu s-a mirat, încă a spus: de mult așteptam să vină niște călugărași să ridice schid pe moșia aceasta. În muzeul mănăstirii Monahia Lavrentia Zaina, sub directa îndrumare a Maicii Starețe Pelagia Tudor, a organizat o colecție de artă religioasă și carte veche de o deosebită valoare artistică. Muzeul Mănăstirii Ghighiu a fost pentru prima dată organizat de către Monahia Lavrentia Zaina în anul 1964 și sunt obiectele păstrate de la călugării care s-au nevoit în această sfântă mănăstire. Ulterior a mai fost refăcut și modernizat în anul 2007 de către Monahia Eupraxia Neacșu și se păstrează lucrările cam întocmai. Avem câteva opere, să spun, destul de importante. Această icoană datează din secolul XIX, este pictată pe pânză și se pare că este ca un fel de diplomă de hagiu pentru cei ce călătoreau în Țara Sfântă. Cuprinde Vechiul și Noul Testament în imagini. Avem diferite cărți de cult. Aici avem Noul Testament tipărit la Veneția la 1745 în limba greacă. Jos sunt mineele pe toate lunile anului tipărite la Mănăstirea Neamț. Avem o parte din icoanele care le-a donat Caterina Bărcănescu de la 1809, lucrate de Nicolae Zugravul, Sfântul Nicolae, icoana Adormirii Maicii Domnului, care
S-a găsit în arhiva mănăstirii că ar fi fost icoană făcătoare de minuni pe vremea călugărilor, a fost restaurată și așezată în Biserica Mare și 2 iconostase tot de la Nicolae Zugravu de la 1809. Mai avem o icoană a Maicii Domnului îndoliată, care este foarte frumoasă și s-a constatat că este o lucrare al pictorului Irineu Procenco și se pare că este de la începuturile carierei sale sau înainte de a picta la Mănăstirea Sihăstria, cam între anii 1920-1930. Mai avem un Sfânt Potir de la Matei Basarab de la anul 1639, mai fost restaurat între timp, dar mare parte din el datează din acea perioadă. Avem Sfânta Evanghelie tipărită la Mănăstirea Snagov, pe vremea Sfântului Antimi Vireanul, la 1697. Avem un Sfânt Epitaf la care s-a lucrat 2 ani de către 2 maici, este cusut pe catifea în fir de aur și toate fețele sunt pictate. Mai sunt 2 lucrări foarte importante ale marelui pictor Pârvu Mutu. O preacurată Maică Fecioară, acoperământ nebiruit împotriva ispitelor, ocrotește-ne pe noi care cinstim Sfânta icoana ta numită Siriaca și luăm cu credință apa binecuvântată din izvorul tău. Dăruiește-ne vindecare sufletelor și trupurilor și luminează calea mântuirii noastre ca să cântăm cu mulțumire lui Dumnezeu. Aliluia! Ca să vii la mănăstire este clar că trebuie să ai o binecuvântare de sus, dar trebuie să fie și voința ta. Dumnezeu a lăsat fiecărui om liberul arbitru și fiecare trebuie să-și ia hotărârea. E adevărat că simți o chemare în interiorul tău. Unele persoane poate o simt mai devreme, altele mai târziu, cum este voia lui Dumnezeu. Important e să simți această chemare și să vii către Dumnezeu când o simți, pentru că Sfinții Părinți spun că trebuie să dai curs acele chemări, pentru că ți arde sufletul atât de mult și îți dorește atât de mult, mai mult decât orice să faci pe lumea aceasta și atunci este clar că este chemarea lui Dumnezeu și trebuie să-i dai curs, că se retrage harul. La un moment dat nu mai simți atât de profund și chiar am întâlnit persoane care spun că la un moment dat își doreau foarte mult, dar n-au venit, nu știu ce, au mai pierdut timpul prin lume și după aceea n-au mai simțit acea râvnă de a veni la mănăstire. Dar bineînțeles că sunt niște etape, dacă îți dorești cu tot sufletul, este clar că este o chemare de la Dumnezeu și tu accepti lucrul acesta și te bucură foarte mult, este împlinirea vieții tale. Adică ai putea să faci orice în lume, în slujba lui Dumnezeu vreau să spun. Adică este loc pentru toată lumea să facă ceva bun pentru Dumnezeu și să-și mântuiască sufletul. Numai că aici este o dorință în plus, ca să-L slujești pe Dumnezeu, este o dragoste supremă și din punctul meu de vedere a veni la mănăstire este ca și cum ai face un pas și mai mare către Dumnezeu. Adică, Doamne, te iubesc din tot sufletul meu și vreau să fiu acolo în slujba ta, indiferent ce ascultare ți este rânduită, până la urmă este un lucru minunat să poți să le faci pe toate. Ca și Nicolae Iorga odinioară, miile de pelerini care vin din toată țara să se închine și să se roage la icoana făcătoare de minune a Maicii Domnului, precum și să ia tămăduire de la izvorul ce se află în curtea mănăstirii, rămân impresionați de frumusețea, liniștea, alinarea și pacea sufletească pe care le găsesc în acest loc.